Apoi mi-a arătat în cer un râu cu apă vie, curgea lin de la Dumnezeu din scaunul de domnie. Pe malurile râului era pomul vieții, rodind sub raza soarelui în mijlocul cetății. Acolo noapte nu va fi, în cer va fi numai lumină, căci Dumnezeu va împărăți cu cei ce îi se închină. Acolo
brațe